Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Izbucnirea neașteptată a lui Ibrahim Cielicol în fața mamei lui Bircea Calai. Nu în fiecare zi o figură precum Ibrahim Cielicol își pierde cumpătul, dar de data aceasta, ceea ce părea o întâlnire cordială s-a încheiat într-o scenă la fel de tensionată pe cât a fost de neașteptată. Cei care au fost martori la acel moment încă nu își pot șterge din memorie expresia de pe fața lui când a auzit acele cuvinte. Fraza care a dezlănțuit totul a fost rostită de o figură apropiată și influentă din viața lui Bircea Calai, mama sa. Și tocmai ea a fost cea care, fără să vrea sau poate intenționat, a stârnit o furtună interioară pe care Ibrahim Cielicol nu a mai putut să o stăpânească. Conversația începuse pe un ton prietenos, aproape familial. Se aflau într-un cadru relaxat, înconjurați de cunoștințe, iar atmosfera era caldă până când un comentariu aparent inocent a detonat o bombă emoțională. "Ce vrei să spui?" lui Ibrahim Cielicol nu-i plăcea. A întrebat el, pe un ton care le-a înghețat sângele celor din jur. A spus-o cu o voce fermă, dar ochii s-au umplut de durere și furie. O combinație explozivă pe care rareori o afișează în public. A fost o reacție viscerală, născută din orgoliul rănit și poate, din dragostea persistentă. Comentariul care i-a provocat reacția părea să se refere la o decizie care îl implica personal și profund. Nu era doar o chestiune profesională sau o simplă diferență de opinie. Era ceva mai intim, mai delicat. Faptul că mama lui Bircea Calai vorbise cu voce tare, în fața martorilor, a aprins scânteia. Ibrahim Cielicol, care tăcuse săptămâni întregi în fața zvonurilor și neînțelegerilor, nu a mai putut tolera narațiunea care se forma despre el. Pentru că atunci când sentimentele se împletesc cu așteptările familiei, cocktailul este periculos. Ibrahim Cielicol nu avea de-a face doar cu o mamă protectoare, ci și cu un trecut plin de emoții intense cu Bircea Calai, o femeie care era mult mai mult decât o colegă de platou. Reacția sa, deși dură, nu a fost cea a unui bărbat răutăcios, ci mai degrabă cea a cuiva care simte că adevărul său a fost redus la tăcere. Că se spune o poveste în care el este personajul negativ, când, în realitate, el adăpostește răni care nu s-au vindecat niciodată complet. Bircea Calai, simțind tensiunea, a încercat să intervină diplomatic, dar era prea târziu. Sentința fusese rostită, iar tăcerea care a urmat a fost mai asurzitoare decât orice strigăt. Cei prezenți au schimbat priviri stânjenite, nesiguri dacă să rămână sau să plece. Ibrahim Cielicol, cu pulsul încă bătându-i cu putere, a respirat adânc, ca și cum ar fi încercat să rețină tot ce reprimase atât de mult timp. Ochii lui erau un amestec de durere, dezamăgire și demnitate rănită. Pentru că atunci când cineva pe care le respecti pune la îndoială deciziile tale cele mai personale, lovitura este dublă. Mama lui Bircea Calai, conștientă de impactul cuvintelor sale, a fost surprinsă de reacție. Poate că nu măsurase amploarea comentariului ei sau poate că îl spusese cu intenția de a provoca un răspuns. Fie ce-o fi fost, Ibrahim Cielicol nu a lăsat o baltă. Pentru că nu era doar o frază. Era tot ce se subînțelegea în spatele ei. Despre ceea ce se sugerează fără a fi spus. Despre judecăți deghizate în opinii. Mass media s-a grăbit să relateze despre moment, deși imaginile erau puține. Cu toate acestea, zvonurile s-au răspândit mai repede decât orice cameră de filmat. Unii l-au acuzat de exagerare, alții l-au apărat vehement. Adevărul este că, pentru prima dată după mult timp, Ibrahim Cielicol a arătat public o latură a sa pe care puțini o cunoșteau. Cea a unui om obosit să fie înțeles greșit. Un om care, în ciuda faimei sale, rămâne vulnerabil când vine vorba de sufletul său.
Birce Acalai, vizibil stânjenită, a încercat să calmeze situația. S-a apropiat de Ibrahim Cielicol cu o privire care vorbea despre istorie comună, afecțiune și respect reciproc. Dar cuvintele fuseseră deja rostite, iar daunele, cel puțin în acel moment, păreau ireversibile. Nu o învinovățea, asta era evident. Lupta ei nu era cu Birce Acalai, ci cu împrejurimile ei. Cu vocile exterioare care umbresc sentimentele reale. Cu interferența care împiedică doi adulți să-și rezolve problemele fără presiune. A doua zi, niciunul dintre ei nu a vrut să facă o declarație. Tăcerea a fost singurul răspuns. Dar uneori, tăcerea vorbește mai tare decât orice frază pompoasă. Și tăcerea lui Ibrahim Cielicol a fost în mod clar o modalitate de a-și proteja adevărul. O declarație tacită că ceea ce spusese în acel moment îl atinsese profund. Nu a fost doar mândrie, a fost durere reprimată. Nu este prima dată când mediul familial a influențat relațiile din lumea divertismentului. Dar în acest caz, intensitatea cu care a reacționat Ibrahim Cielicol a arătat că mai erau multe de rezolvat. Poate nu între el și Birce Acalai, ci între el și versiunea despre sine pe care alții încearcă să o spună în locul lui. Nimeni nu vrea să fie personajul negativ în poveste, cu atât mai puțin când inima lui avea intenții nobile. Și asta a vrut să apere Ibrahim Cielicol. Imaginea care a rămas în memoria tuturor a fost cea a unui om rănit, dar statornic. Unul care nu se teme să confrunte chiar și cea mai temută figură maternă, dacă asta înseamnă să-și protejeze versiunea din poveste. Pentru că, până la urmă, Ibrahim Cielicol nu a reacționat din mândrie, ci din iubire. Iubire de sine, iubire trecută sau iubire de care încă nu știe cum să renunțe. Această scenă, deși scurtă, a lăsat o impresie de durată asupra celor care au fost martori la ea. A fost o reamintire că, până și în cele mai strălucitoare lumi, emoțiile reale încă există. Că rănile inimii nu fac distincție între celebrități și muritori. Și că toată lumea, chiar și Ibrahim Cielicol, are o limită când vine vorba de a-și proteja adevărul. Nimeni nu știe dacă acest moment va marca un punct de cotitură între el și Birce Acalai. Dar ceea ce este clar este că, pentru prima dată, Ibrahim și-a permis să se arate așa cum este. Uman, intens și profund onest. Și asta, într-o epocă a măștilor și a jumătăților de adevăr, îl face mai autentic ca niciodată. Pascali